anunțuri Brăila, e vorba de anunțuri gay Brăila.vgz.ro și tot așa mai departe. Cauți județul, pui anunțuri gay județul.vgz.ro și toate județele 41 o să fie așteptate. Dar cel mai ușor pentru tine este să intri pe site-ul care o să apară chiar acum, aici într-un link. Este anunțuri gay gratuite.vgz.ro. Acolo ai linkul toate județelor și pentru tine este mai simplu să intri pe acel website. Pentru mine este mai greu pentru că de fiecare dată când am nevoie să șterg un anunț sau să resetez site-ul sau să lucrez pe acel site, am nevoie să mă autentific pe 41 de adminuri, cum să spunem. Dar pentru voi e simplu pentru că poți să umbra pe o parte pe alta. Da, există reclame pe acest site și mulți vede că zice, bă, să aprinde anumite reclame sau vede reclame pe acolo porno, adică de la website-ul de filme de pentru adulți, pentru că Google nu mi acceptă niciun caz reclame bune, reclame fără să fie cum să zic eu, de adulți, pentru că mai ales că mulți mi-au zis nu există virus, da? Pentru că este de la Google și nu există virus pe acele reclame sau ceva de genul. Nu vă credeți această chestie. Doar, atenție, să nu intrați pe linkurile care o să fie puse de alți utilizatori acolo, puse pe genul de... Ele nu sunt apeliste, pentru că nu am dat accept celor care pun link în gen comentarii de anunț, să nu intrați pe ele direct. Dacă le copiați voi și intrați, asta e treaba voastră, dar să nu faceți acest lucru pentru că poate fi virusat sau poate fi anumite verbi în care vă distruge sistemul pe care vă intrați. Atenție! Ce mai am putut să fac eu a fost anumite modificări, dar pe viitor am un proiect deja în care îmi doresc să fac un website, adică să fie plătitor, da? Plătesc eu pentru un domeniu în care o să fie pus pentru toate județele, doar pe un website, tot așa, să fie postat fără autentificare, fără absolut nimic, ca și ăsta care aveți voi, plus că poți șterge anunțul sau să modifici website-ul pe care tu l-ai pus doar cu o editare, că stă voie să modifici pentru IP, adresa IP pe care îl ai și mai ales că până să modifici adresa IP a ta undeva la 24 de ore, tu ai timp să removi sau să editezi acel anunț. E simplu, doar că până atunci voi ce aveți de făcut, intrați pe acest site pe care v-am spus, anunțul gay România. Dacă căutați simplu pe Google, îl găsiți în prima fază. Nu m-am vorbit cu voi atât de mult, mai ales că m-am uitat acum și ultimul video pe care l-am făcut astfel a fost undeva acum 5 ani, am văzut, nu mai știu anul. Da, acum 5 ani a fost astfel de video și mi-am dorit din nou să vorbesc cu cei care mă urmăresc, cei care mă știu și cei care le plac website-ul pe care eu îl fac. Vă mulțumesc din tot sufletul meu pentru vizionare, pentru că am văzut că mă urmăriți în tot felul de postări, mai ales că găsiți anunțul Gay România pe Facebook, Instagram și Twitter. Dar nu uitați și în, cel mai important este și în YouTube, acolo găsiți videouri, dar și în TikTok. Eu sunt Peter și vă mulțumesc!